eu sunt Adriana Radu și în acest episod vorbim despre pick-up artists, artiștii în arta agățatului. Ca femei, navigăm spațiul de dating cu mai multă sau mai puțină ușurință. Rețele sociale, petrecerea unor amici, cluburi, vacanțe. Concomitent, într-un climat misogin și de violență sexuală, 8 din 10 femei spun că nu se simt în siguranță să meargă singure pe stradă noaptea. 4 din 10 femei spun că nu se simt în siguranță nici ziua. În timp ce agățatul este asociat de femei din generații diferite mai degrabă cu un simulacru de flirt, cu atenție nedorită și cu potențial de violență, există autonumiți specialiști care predau elevilor lor, bărbați, arta agățatului. Free to express with your hands as you're talking, as I'm doing it right now. If she starts avoiding your eyes, then maybe you can switch off your view for a few seconds just to make her feel comfortable. Prima zi am făcut teorie, după care a doua zi am început să ies în stradă să abordez. Probabil că există în populația masculină persoane care ar avea nevoie sau poate au o inhibiție mai mare și au nevoie de un stimulent sau de o educație ca să poată să abordeze femeile cu o mai mare lejeritate. Bărbații vor o mai mare lejeritate în abordări. Femeile vor pur și simplu să nu resimtă frică. Ca să înțelegem de unde vin atât bărbații cât și femeile în poziționarea lor inegală, am stat de vorbă cu Ela Crăciun. În lucrarea ei de master în sociologie culturală, Ela s-a uitat la fenomenul pick-up artist din Olanda, unde a și studiat. Lumea este un set de idei, de concepte, de practici, de strategii, prin care pick-up artul vine cumva să le promită bărbaților că pot obține și ei succesul sexual, care ar fi în sine cumva, să zicem, esența masculinității lor. Întruchiparea acestei masculinități dintr-o perspectivă destul de tradițională, ei o numesc masculinitatea alfa, este un element central al conceptelor și al strategiilor, prin care bărbații cumva ar reuși, conform spuselor pick-up art, să recâștige un fel de control pe care ei ar simți că l-ar fi pierdut, să fie ei cei care pot dirija interacțiunile sexuale din viața lor. Ceea ce mi-a spus Ela m-a emoționat. Lăsăm la o parte pentru moment faptul că în această ecuație femeile sunt carnea de tun prin care ai experiențe sexuale, crești în ierarhie și îți atingi visul. E un vis care promite plăcere, echilibru, atingerea cele mai bune versiuni ale tale și apoi transcendență, într-o sferă și mai înaltă, unde nu poate fi decât divin. Ca în orice situație, unde există o cerere, apare și o ofertă. Acești pick-up artists profită de vulnerabilitatea oamenilor care sunt într-un punct suficient de slab, să spunem, încât să îi creadă și să ia ca atare sfaturile lor, care deseori se dovedesc a fi toxice. Nu mai bine te duci tu să ai așa cumva o discuție sau te retragi un pic și să ai o discuție sinceră despre de ce ți-e frică sau de ce ești inhibat sau de ce știu, care sunt cauzele interioare pentru care ți-e greu să relaționezi. Atunci când înveți pick-up, nu înveți să devii un bărbat mai bun, ci înveți să devii un bărbat român tradițional care crede în stereotipuri de gen. Și anume, femeile mint că vor bărbați drăguți. Ele sunt atrase doar de bărbați dominanți. Bărbații sunt în controlul emoțiilor lor. Femeile sunt inferioare, pentru că au dorințe pe care încă nici nu le ghicesc. Ele, în accepțiunea pick-up artist, spun nu, dar de fapt, inconștient, e un da. Asta se arată prin faptul că își ating părul, că îți zâmbesc, inclusiv că nu pleacă de lângă tine atunci când le abordezi. Tu, bărbat rațional, urmezi metodic pașii pe care ai găsit în manualele de pick-up art. Și, în eventualitatea în care o femeie îți trimite vreodată semnale mixte, tu trebuie să manipulezi ca să ajungi la rezultatul dorit. Ei chiar își împărtășesc rapoarte de teren din acestea foarte detaliate pe forumurile lor, în care explică pas cu pas, eu am făcut așa, ea s-a întors nu știu cum, a zâmbit nu știu cum, mi-a spus etc. Asta înseamnă că am continuat, am făcut pasul X. Cunoști barurile sau locurile de pick-up din București? Locațiile centrale, Piața Unirii, Piața Universității și chiar
se pot observa cu ochiul liber și nu de alta și filmulețele de pe paginile lor de promovare sunt toate în aceste zone centrale. Din punctul meu de vedere, ceva care este intensificat la acest nivel în care nu există o regulă, un respect față de cealaltă persoană, este un lucru urât. Se ajunge destul de ușor la instanțe de hărțuire. Odată chiar am fost abordată de cineva care mi-a băgat mâna pe spate prin geacă. Dacă ai o rețetă, ar trebui să obții produsul final. Și de multe ori, desigur, nu îl obții cu adevărat și este foarte greu pentru ei să proceseze aspectele astea, mai ales că respingerea și anxietatea în urma respingerii pentru ei în cadrul comunității se vindecă, se tratează cu mai multă practică. Pe tema hărțuirii, vă citesc și o parte dintr-o poveste primită de la una dintre urmăritoarele noastre. Aveam 17 ani și mă aflam la Palace Mall Iași. Eram împreună cu o prietenă de vârstă cu mine, când doi bărbați, vizibil mai mari, ne-au abordat. Le-am respins avansurile, pe motiv că arătau mult prea mari pentru noi. Le-am spus clar că eram minore, dar ne-au zis că au 20 de ani. Băieții ne-au speriat puțin, erau foarte insistenți. Ne-au sărutat mâna inițial și după aia nu ne mai dădeau drumul la mână. Au insistat să mergem seara la o petrecere cu ei. I-am refuzat și într-un final ne-au lăsat să plecăm. Ne-au mai dat ceva mesaje pe Insta, dar i-am ignorat. După o perioadă de timp, l-am găsit pe unul dintre băieții care ne-au abordat pe YouTube. Este Lauren, are un canal despre pick-up. Într-un interviu cu el, am văzut că a spus că are 29 de ani și nu l-ar deranja să aibă relații sexuale cu o fată de 17 ani. Ei practică și încurajează să practici pe femei de, să zicem, o natură mai ușor impresionabilă inclusiv sau pe femei pe care ei le categorizez ca fi mai puțin atrăgătoare ca să îți faci mâna. Deci nu e o întâmplare că s-au luat de niște fete mai mici, e mai degrabă strategie. Nu e întâmplare și sunt sigură că era în timpul unei lecții în care trebuia să le arate băieților cum se face. În acest context, vreau să menționez că l-am contactat pe Lauren pentru a vorbi cu el pentru acest material, însă nu ne-a răspuns. Vestea bună este că avem o lege care pedepsește hărțuirea stradală de acest fel. Legea 232 pe 2018. Cred că este corect totuși să pornim de la premisa optimistă că nu toți bărbații sunt misogini, nu toți bărbații care au consumat conținut de pick-up sunt misogini și că mulți dintre ei au totuși o gândire critică cu privire la învățăturile pick-up. As long as you're not manipulative and as long as you see that red light means stop, green light means go. Important există un sentiment între un bărbat și o femeie când se întâlnesc și dacă se potrivesc, cred că asta e principal. Că până la urmă nu trebuie o strategie să ai o chimie cu cineva. Deci, practic, sunt tot predispozițiile astea și presiunea socială care vine atât din familie, cât și din grupurile sociale în care umblăm și presiunea de, uite, până la vârsta de X trebuie să ai o relație sau un copil, o căsnicie. Unii bărbați sunt totuși deranjați, că femeile nu-i vor nici bărbați alfa misogini, dar nici nu sunt, cel puțin așa cum simt ei, cu adevărat sincere când spun că vor egalitate de gen. Dacă noi trebuie să ne comportăm în mod egal cu femeile, atunci femeile ar trebui, totuși, din sarcinile sau lucrurile pe care le are de făcut un bărbat, să-și asume și niște responsabilități în acea parte. În schimb, pentru cei care sunt încă foarte prinși de pick-up art, aș spune așa. Învățăturile pick-up art dezumanizează atât femeile cât și bărbații. Pentru mine e fundamental ca bărbații să se gândească de ce trebuie să se raporteze la femei ca obiecte și nu ființe umane. Mi se pare important ca ei să se gândească mă simt îndreptățit la sex, să primesc sex. O abordare directă, în primul rând, dar, cum am spus și înainte, cu un pic de respect. Adică, în cazul unui refuz, să se înțeleagă, lucru care este destul de greu de înțeles, mai ales din partea bărbaților, dar să fie consensual, în primul rând, și cam atâta, să fie normal, să nu mă simt într-o postură în care să-mi fie frică să-i zic nu. Și din a treia zi deja am ajuns cu o tipă în pat care am avut și sex cu ea. Dacă faci pick-up art și ajungi să faci sex,
Asta are 3 motive. Fie că ai dat peste o tipă care oricum voia să facă sex, deci de fapt pick-up art-ul nu te-a ajutat, fie că ai comis o agresiune prin intimidare, fie că ai manipulat. Fac un apel la empatie și la respect reciproc, inclusiv în planul dorințelor noastre. Vă mulțumesc că ați fost alături de mine și până data viitoare, aveți grijă de voi!